Se puso linda, su amiga llamaba. Salió de rumba, nada le importó. Porque su novio ella le engañaba. Como si nada, ella se preparó. Se puso linda, su amiga llamaba. Salió de rumba, nada le importó. Salutare, sunt Erica și bun la RTL. Tot ce trebuie să faceți este să intrați pe Instagram și apăsați Smash, unde sunt conturile mele, ca să mă urmăriți. Și am să vă las linkul în descriere jos. Nu uitați, dragii mei, ca și un cont de Instagram unde pun desenele. Pe acest cont mă numesc Desenele mele și ale abonaților. În acest cont îmi postez toate desenele mele, toate desenele mele făcute de mine și toate desenele făcute de abonați, la care vă rog să mă urmăriți și pe acest cont, la care o să vă las în descriere acest link de pe acel cont, unde pun eu desenele mele și ale abonații. Și tot ce trebuie să faceți este să intrați pe YouTube și să vă abonați la canalul meu. Vă mulțumesc și vă dorim vizionare plăcută, vă pup! Mua! V-am găsit la un nou vlog. Astăzi vom face primul vlog de ziua mea. Și uitați-vă, v-am arătat deja la început cum este decorat sufrageria de ziua mea. După cum știți, v-am arătat și balonul așa cu 12 ani și cu nimfa și cu inimioara. Și da, sper să vă placă acest videoclip. Astăzi o să sărbătoresc cu fetele și mâine o să sărbătoresc cu familia. Și vă rog să scrieți în comentarii dacă vreți să fac și vlogul în care îmi sărbătoresc eu ziua mea de naștere cu familia mâine. Și după cum știți, v-am arătat și bradul meu de Crăciun. Uitați-vă! Și ieri a fost ziua mea și astăzi îmi sărbătoresc ziua cu fetele, iar mâine îmi voi sărbători cu familia. Și sunt foarte fericită. Să scrieți comentarii dacă vă place și discoteca mea. Uitați-vă! Acum dăm drumul la e ziua ta. Și am și instalație frumoasă aici. Mulți ani înainte mie! Mulți ani înainte, Ericai! Mulțumesc, păpușă Zurli! Mulțumesc, Gin! Pe cum am primit cadou de la păpușa Zurli și de la Ginger și este foarte drăguț. Ui! E ziua ta! E ziua ta! Ziua ta! Eu îți ofer dragostea, dragostea! E ziua ta! Ziua ta! Ziua ta! Eu îți ofer dragostea, dragostea! Yay! Că ziua ta să-mi fericit, să îți urez să fii iubit, să fiu alături de tine. A venit, totul este pregătit, să-ți ureze numai bine. Toți prietenii îți doresc tot binele din lume. Multe șampanie, multe flori, cadouri pentru tine. E ziua ta, ziua ta, ziua ta! Eu îți ofer dragostea, dragostea!
ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. E ziua ta, ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. E ziua ta, ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. E ziua ta, ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. E ziua ta, ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. E ziua ta, ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. Mulți ani înainte, Erica! Drama! Dramatier! Io avrò tutto sto nimic, mi ha zis din prima che inima e mare găstina. Și de totul imediat că n-are. Acum o să vă arăt cum să dansați melodia Drama. 3, 2, 1 și... Io avrò tutto sto nimic, mi ha zis din prima che inima e mare găstina. Și de totul imediat că n-are răbdare, șanse fac pe plac, e dragoste mare. O să pun puțină pauză că o să treacă mama. Bun, hai să dăm drumul la muzică pentru că am oprit puțin filmarea să treacă mama mea. Așa stați în pista, așa când trebuie telefonul și hai să dăm drumul la muzică să dansăm. Stați un pic. Are forme de la Of, Doamne Dumnezeule! Stați un pic să pun filmarea pe pauză pentru că cade telefonul, unde o să cred că am spus la început din păcate. Așa că trebuie să ajez pe cutia aceasta unde am primit eu telefonul de la Moș Nicolae. Așa, hai să vedem dacă stă. Și hai să începem. Dar unde-i boxa aia Sony, mă? Eu nu vreau să pun pe Google Home, o să pun pe o boxă Sony. Și pe când tatăl meu o să umfle balonele cu acea pompă. Și acum hai să căutăm boxa Sony. Uite la acolo. Bagul l-am încărcat. Și hai să băgăm la încărcat. Păi bagul acum un încărcător de la... Ce mai vrea aia să aude mai tare? Battery about 20%. Eu cred că mai are baterie. Bun, acum trebuie să aștept ca tatăl meu să-mi conecteze muzica la această boxă portabilă. Această boxă portabilă o să-l pun aici. Aoleu, de ce nu stau? Gata. Uitați-vă. Și acum trebuie să-mi conectez muzica la... Acesta este balonul, este așa cu fluturi. Și, uitați-vă, wow, are și un elastic. Și acum hai să vă arăt ce trebuie să faci cu acest balon dacă are acest elastic.
trebuie să... cum face balonul ăsta? Acum, că nu știu. Da, se agită. Poți să-l agit și așa. Doamne Dumnezeule, ce mare este balonul ăsta. Este un balon sabie. Sau uite, din balonul ăsta poți să faci și o nimfă. Chiar. Mai bine. Mami, din balonul ăsta sabie poți face și o nimfă. Zici că mama mea este un clon. Ce faci, clonule? Și tati se ocupă de umflatul baloanelor. Pe cum vedeți, mama mea nu este bun să facă baloane într-o formă. Așa că mie mi-a făcut într-o formă de un om, Doamne, care nu are mâini, nici cap, are decât picioare și corpul. Îți place, tati, cum mi-a făcut... Da, mama mea nu mi-a făcut o nimfă, din păcate, din balon. Din păcate nu merge pompa aceasta. Uitați-vă să pun și omul acela cu corp și cu picioare. Uite, mami, mi-ai făcut din balon un om cu corp și cu picioare. Ai văzut? Ai înțeles? Da. Baloane! Îmi plac baloanele ei. Baloane! Lumea baloanelor! Pe cum tatăl meu va continua cu celălalt balon. Gata, am conectat muzica la boxa aceea portabilă și acum hai să punem aici telefonul pe suport și hai să începem mișcările de dans. Stați un pic să închid ușa. Și să sting și becul. Și acum haideți să începem. Așa, stați un pic. Ea vrea totul sau nimic, mi-a zis-o din prima că inima ei e mare cât China. Și vrea totul imediat, că n-are răbdare și am să-i fac pe plac, e dragoste mare. Gata, v-am arătat mișcările de pe muzica drama. Știți că muzica drama este melodia mea preferată și acum aștept invitații. În primul și primul rând cred că o să vină Cristi cu Adriana să-mi aducă cadouri și ei. Știți-vă, mi-am mutat baloanele aici, că până atunci când vin fetele, dacă le dau, le las pe jos mai mult, se vor sparge. Gata, am dat mai tare. Stați un pic că mi-a căzut un covrig. Gata, l-am pus la loc. Și am și niște sucuri și apă. Petrecere! Și am și decorațiunile mele de party. Petrecere! Hai să mai dau o dată melodia asta, Badison, pentru că este una dintre preferatele mele. Yay!
dau de tare, mă. Poftim? Of. Da. Tati, te rog să-mi lași Google Home-ul pentru că la boxa aceea portabilă din păcate se aude foarte, foarte încet. Și îți recomand să dai pe Google frecuența am aici și două pahare, așa cu... Vedeți așa. Și aici sunt cu nimfe. E clar, zombie pe loc. Toată noaptea m-am gândit la tine și la corpul tău. Și măcar am putut să dorm zău, gândul că ai putea fi cu altcineva îmi face rău. Te-am văzut pe la metrou sau undeva la birou. Nu știu ce s-a întâmplat, dar nu mai pot, no. Să te tot întâlnesc fără ca eu. Să știu care-i numele tău. Tot te duci tu mereu soro, că-aș vrea să te țin de mână dacă tot ești solo. Aș vrea să fim împreună, să te plim ca soro pe egal, așa natural. Eu care credeam că în viață le-am văzut pe toate, că nu există una care să mă dea pe spate. Până ai apărut cu profesoara de karate și m-ai pus la pământ cu mâinile strânse legate. Și oriunde aș fi, gândul zboară ca o pasăre la tine. Astea sunt prostii, data viitoare o să spun trebuie să știi. Așa să fiu acela cu care te trezești dimineața, care-ți vede fața, primul cu care spui cafea, care-ți face mai frumoasă viața, când te schimbi și vrei să tragi în canapea. Dar cine-aș vrea să știe că ești prima care m-ar putea modela ca plastelina, după care m-aș căra până în Palestina, indiferent că pe jos sau cu mașină. Eu care credeam că mi-a le-am văzut pe toate, că nu există una care să mă dea pe spate. Până ai apărut cu profesoara de karate și m-a pus la pământ cu mâinile strânse legate. Dați-vă și o melodie super drăguță, care și asta îmi place. Frecvența acesta este cadoul care l-am primit eu de la Adriana, este foarte drăguț. O să pun aici. Te iubesc! La mulți ani! Mulțumesc! Și acesta este cadoul care l-am primit eu de la Luda mea. De mai început!
Că da, alea sunt mari de. Și astea cred că... Acesta e cadou care l-am primit eu de la Adrian. Fără gagic. Fără gagic. Ai auzit? Fără gagic. Fără gagic. Fără gagic. Fără gagic. Fără gagic. Cu mine fără gagic, da? La 18 ani. Dragoș? Tu ai mai avut timp? Iau bomboană atunci. Una iau atât. Și pe coneț Adrian are unghii din sclipici. Ceacata! Păi, Ana. Mi-a dat și nouă Pe coneț mi-a dat, pe coneț acestea sunt niște prăjituri. Hai să vă arăt. Doamne Dumnezeule, aș gusta și eu. Gustă. E cu gemere. Sunt bune? Ce bune! Sta mimosa la Pepe a pus prea mult gusto. Am putut să simți de meditare. Nu e gustul la care știu eu. Nu contează. Dar de cine bea? Sunt bune. Ce vrei cu bea de meditare? Vi recomand. Uitați-vă aici pe mine de când eram eu micuță, când aveam eu 7 ani sau 6 ani. Am o problemă foarte mare, din păcate s-a stins boxa. Și da. Pe conț am și acolo pahare cu baloane. Bine. Tu? Bine. Ok. Pe conț, haideți să găsim playlistul acela de pe Spotify de ziua mea. Dar din păcate nu este. Hey Google, shuffle playlist ziua mea. Hey Google, shuffle playlist ziua mea. Firar al dracu de muzica asta. Trebuie să dau muzică pentru petrecerea mea, nu din ăsta. Ce Maria Elena? Firar Maria Elena să fie. Adriano, nu știu de ce are Google-ul ăsta. Dă muzică. Vreau melodiile care le-am pus eu pe playlistul ăla de ziua mea. Și Google-ul ăsta e... Ia-ți, Adriano! Like dacă vă place Florin Salam.
băuta cel mai băuta! Și acum hai să vedem ce melodie urmează. Complicated. Another drink, I don't wanna think. Oh, it's been a long day. Out of your head, smoking on my bed. Put this song on replay. Don't worry now, look what we found. We don't have to go all in. Head in the clouds, both looking down. Doesn't mean that we're falling. Oh, we can keep it simple, baby. Let's not make it complicated. Labels are so overrated. Let's not make it complicated. Rules are meant for breaking, baby. Let's not make it complicated. Why don't we just go get naked? Let's not make it complicated. Let's not make it complicated. Let's not make it complicated. Sleeping at night, I can see your eyes searching through the shadows. You don't have to fight, I'll let you decide. I can help you let go. Don't worry now, look what we find. We don't have to go all. M-am schimbat și uitați-vă cum m-am îmbrăcat foarte drăguț, dar o să... Gata, m-am schimbat și mi-am pieptănat părul, dar o să îl fac creț, așa. După care mi-am pus o maletă, așa portocalie de la Reservoir și fusta, tot de la Reservoir.
Tatăl meu a venit cu torturile. Bună, Cristi! Bună! Ce faci? Bine! Pe cum vedeți, a venit și verișorul meu, Cristi. O să vă arăt imediat torturile pe care le-am primit. Mulțumesc, Cristi! Mulțumesc! Ai ruși bine. O să vă arăt imediat tortul. 3, 2, 1 și acesta este tortul meu, are așa fluturaș și este în formă de inimă. Stai să dau mai tare, stai să dau. Dar foarte tare. Hai, Cristi! Hai, Cristi! Hai, Cristi! Cristi, haide! Sar! Doamne! Hai, Rico! Doamne! Rico, dar tu ai filmat? Da, am filmat. Am uitat să vă spun că am uitat să vă arăt și cutiile de la torturi. Acesta este de la primul tort, care vi l-am arătat. Uitați-vă. Și după cum știți, s-a schimbat logo-ul de la cafeteria Erica și acesta este de la 2. Așa, stați un pic să le arăt foarte repede, pentru că trebuie să le las în frigide. Uitați-vă, acesta e cel de la 2 la tort. Hai, Cristi! Hai, Cristi! Hai, vină, bă! Hai! Hai! Hai, Erica! Gata, mă, lasă! Așa să-ți fac o poză acolo. Aoleu! Aia mă, să fac toate poza. Dați-mă mai încă și băiere. Hai! La pot! Toate-mă tot. La mami și eu. Erica! Ciao! Hai! Schimbăm! Hai! Schimbăm sensul. Hai! Schimbă! Schimbăm sensul. Hai! Invers! Cred că mai bine și cu Schimbăm în Erica. direcția opusă. Schimbăm în direcția opusă. Aoleu! Erica, noi suntem mai bătrâni? Nu, tu ești tânăr. Eu sunt bătrân. Ai 22 de ani. Te-am îmbătrânit. Ți-ai să mai încet să auzim dacă vine fete. Da, corect.
m-ai luat tu pe mine în brațe? Fă, Erica, ce-am obosit. Ești obosită? Haideți! Haideți, băieți, fete! Nu mai stați pe telefoane! Cristi e același telefon ca al meu. Eu. Nu te iei de la Ba da. Bă, dar nu vreau o poveste. De unde vrem, mă? Vreau... E atât de grațioasă, printre mulțimi de oameni. Da, dar nu vreau neapărat, vreau și eu. Poftează și pe ăla. Oamenii lui, dacă e unul să lasă așa la poveste. Suflet dansează doi. Am dat puțin mai încet ca să se aude telefonul când vor veni fetele. Falta lui Dumnezeu. Falta și prea faltă, la mea, dar nu pot de la Margarita. Facem poza, hai. Hai să nu Vrei băfuță la follow? Ce? Ia stai, stai așa. Oh, te iubesc, ruda mea. Ruda. Ruda mea. Erico. Ce faci, Cristi? Da, chiar e corect. Hai, Chris! Bă, și Cristi. și n-a fost ăla acasă. Cristi, tot ce faci, ce tot faci? Mi-așez părul. Hai, mă! Hai, Cristi, termină cu prostierea asta. Nu, că eu spun să de ce mi-am ieșit. Chiar nu-ți trebuia. Haide! Unde mergeți? Nu merg nicăieri. A. Dansăm? Haideți, dansăm! Adriana, vii să dansezi? Da. Ok, hai că dai imediat de la început. Da, de la aia. Deci cum fac, mă? Încerc să le iau de jos sau cum fac? Like pink in your area. Like pink in your area. Bucătărie cu noi. Bucătărie cu noi. Bucătărie cu noi. Eu am treabă cu el. De ce sunt? Haideți, veniți să dansați! Dansează cu Cristi, ia uite. Doamne, Cristi! Am un pasat de văzut și... Pasa și mai dai. Sau dacă vreau, vreau, Ia, nu să la trebuie să dă cai. Ce mai zici că mai trage după ăla trebuie să dă cai? E 5.000 de euro. Haideți, veniți să dansați! Haideți odată! Adri, ridică-te, lasă telefonul și hai să dansăm și tu, Cristi, și tu, mami, și tu, tati. Haideți! Haideți! Hai, Adri! Hai. Hai, ridică-te în Hai să picioare! vină colegele tale. Fetelor! Ah, nu fetelor. Fată! Ridică-te și hai să dansăm! Cu mașina, N-ai ținut-o doar? mă, am văzut sportul. Tot acum. Eram pe carantină. Hai, Adri!
Tu ești singurul care a acceptat că mașina a făcut taxi? Asta că... Nu știai că a făcut taxi? Ce ai crezut? Motorul de făcut de ori. O dată de mine și o dată m-a făcut de ori. Știe doar că am fost de vânzare. Am fost la de taxă. Dar doar nu la de la asta. Dacă am fost la el. Dar a doua oară de mine nu știu. Am restul. Dar avea momente când jocau asta. Am patinat. Na, iubire, gata! Nu mi-ai găsit. La bucuruța mea probleme. Ascultă-o, patinam Androia și cred că aia mica mea de mare. Patinam Androia. Ți-am cu buruțoia. Nu ți-au zis, ți-au... Nu mai am mașină. Gata, hai să vedem ce urmează. Lasă! Ia cu senzorul, poate. Eric, ce mi-a răspuns astea? Acum ascult, lasă! Se seară doar cu adresă. Doamne! Trebuie să rămână cu cea rămoasă. Și vorbim mâine despre scumpa ta iubită, că trebuie să înțelegi cât poate fi de nenorocită. Nu știi că ți-am timp măcar o dată când ți-am făcut rău. Dar de data asta cred că iubirea-i doar în capul tău. Și m-ai întrebat dacă ea mi-a schimbat, că te cunosc de când eram copii. Sincer, ești ca cineva în fiecare zi. Lasă! Acum ești toate coșurile lui Cristi. Am bubuit. A? Poftim? Dar nu-mi băga aia în mână. Of! Doamne! Hai să mănânc și eu aici o nu... Hai să mănânc și eu de acolo o nuncă. E foarte bună, vi recomand nucile. Hai să mai mănânc de-asta. Acum o să dansăm paceaca. Să stăm telefonul aici. Hai, Cristi! Așa, da, așa. Aaa, cum mi-a arătat mie. Hai, Așa. hai, da. Secundă. Așa. Ce e asta, fă? Așa, hai. Nu m-a venit, mă, boxul. E, ne-a venit. Și acum mai, așa. Hai. Hai să dansăm și noi două, mami. Mami, nu lasă-i pe ăsta, să te-am și noi două. Hai. Dar mișcă din șort. Mă, nu știi să te miști. Bagă piciorul mai adânc. Băi, pune, bă! Între picioarele. Omule, cât de vreadă! Hai! Haide! Aoleu, să face două fixe, hai să mergem în bucătărie. Haide! Da! Fixe mutarea în Ce mi-a stat? Japonia! Mai făm așa. Stai mă că te-am putărit de rușine. Mai fă așa. Mai fă așa. Japonia! Costinești! Doamne. Mai, nu mai ploșcăi. E foame, mă, Cristi, e foame!
Du-te și mănâncă, Cristi. Până vă duceți la mea. Blackpink in your area. Teo! Eu ce și de saltezi tu? Ajută-mă! Aoleu, Maria! Încep eu, da. Lasă copilul! Lasă copilul ăla! Fugi, Bianca, fugi! Hai, Bianca, fugi! Haide, lăsați copilul în pace! Aoleu! Pitică, Dragomir! Petrică! Ia! Haide, Teo, termină! Ia, da! Petrica, Dragomir, ce-ai făcut tu? Mi-ai făcut o nimfă. Mulțumesc, Bianca! Prinde! Hai că am prins dacă e. Mina! Da! Prindeți! Ce mă zici că e 4 ani? Păi am! Teo! Da? Ce-ai pățit? Ești stare de nervi? Hai, Maria! Joacă-te și tu cu noi! Acesta are leșinat. Ia să vedem ce se întâmplă. Am dat încet muzica. A? Nici o problemă. Mulțumesc, Milo! Bianca! Hai, Maria! Poftim și ție! Maria, mută-te și tu de aici, te rog. Ai făcut loc ca să trec aici de lângă tine. Mulțumesc! Bianca! Nu sta sub masă pentru că o să-ți rup masa! Vai de capul tău! Te-o dăm și mie! Ia! Asta strică lumânările. Du-te și dă-le muzica aia mai tare. Du-te și nu știu. Dă-i Siri, volum maxim. Dă muzica de la rezo. E ziua ta, ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. E ziua ta.
faci? Uite ce avem. Bună! Hei, bună! Stai să duc să fac. Hai să fluierăm. 3, 2, 1. Dacă suntem în aceeași clasă și ești în dreapta mea. Ești la școală. I-am dat Mariei! Bă, dar eu știu ce am făcut eu? Am mers la doamna dirigintă. Bă, am mers... Cum să merg? Teo! Care Teo? Tu! Fii rai, tu să fii! Ia tu aici! Gândilo! Da, bă, ia oia! Îi stea asta de mână! Daria, ia! Iar înapoi! Iar înapoi! Pitico! Pitica Dragomir! Aaaa, religie! Cine are baloane să dea? Știi că vine... Dar pe bune ce acolo numai? Doamne! Bianca pune în jos. Scuze. Ați găsit! Bravo, foarte bine! Ai pierdut. Cine? Erica, nu? Acum ne jucăm telefonul fără fir. Bun, spune acum. Haide! Lasă-mă să mă uit. Fii cu minte, că mă trage motorii. Ce mă? Ce zi, mă? Ce zi? Ce ai? Care urma să fie? Hai, Maria! Oh! Nani, nani, puiș! Da. Vă așteptăm la asta din partea ei să se confirmat cu Maria. Maria, Toma, uite ce face Bianca! Uite, vă ca un copil de 4. Nu, mă, cu cine vorbește eu? Zi-mă, cu cine vorbește eu? Cu Dumnezeu? A apărut unul în casă. Am jefuit casa cuiva și au venit spiritele să mă pântuie, că am făcut. Trebuie să iau pastilele mai bune. Te înțeleg, dar te înțeleg. Că nu mai pot de mult. Și rotiți. Nu, că nu mai pot. Am amețit! Mor! Ai amețit, Daria? Haideți, mă, rotiți. Marian! Ești bine? Daria, ești bine? Nu-i. Hai să ne jucăm, Marian! Dacă ești praf. Praf? Ce praf? Erica, nu-i. Ne-am jucat Charlie, I'm here. Erica, nu mai filma.